Salutare! Astăzi o să fac un vlog în care o să fac din nou curățenie în atelier pentru că necesită. Este luna mai și se pare că anul acesta voi intra mult mai repede în atelier, oricum eu am mai făcut acolo câte ceva, dar vreau să vă arăt ce am scos de acolo. Așa arată bucătăria mea, plină cu tot felul de chestii. Da, toate astea au fost în atelier și încă mai sunt chestii acolo. Am stat mult să mă gândesc dacă să filmez în timp ce fac toată această ordine și curățenie acolo, dar foarte mulți ați apreciat videoclipul acela cu atelierul și m-am gândit că ar trebui să mai fac încă unul așa. O să vă arăt. În această zonă o să fac un dulap în care voi ține toate chestiile pe care le am pentru journaling și cred că voi renunța la acest bar, că nu mă ajută foarte mult. Dar da, tot ce am de journaling în atelier o să aduc aici. Parte din toate aceste chestii vor merge dincolo și aici mă gândeam să las numai lucrurile care îmi trebuiesc pentru pictat și pentru cusut la mașină. Am scos materialele acelea pentru că am pus, nu știu dacă vedeți, am pus draperii sus și trebuie să fac niște perdele pentru aceste geamuri, pentru că lumina soarelui este foarte puternică și din păcate afectează toate lucrările, așa că va trebui să fac ceva draperii. Și da, cam așa arată toată situația. Și asta este pe birou unde trebuie să pictez. Așa că n-am mai reușit să pictez absolut nimic aici. Un mic update la rândunele. După cum vedeți, am făcut ceva schimbări și în locul dulapului pe care l-am avut mi-am luat altul. Se pare că ori dulapul, ori faptul că am dat găuri în perete le-a cam afectat și în cuibul acela de deasupra hornului, rândunelele au zburat de acolo, așa că este gol, au mai rămas decât cele de lângă el și acum vom vedea ce va fi. Dar da, a fost într-o zi o bătălie pe ele și apoi s-au răzgândit. Așa că ăsta este update-ul rândunelelor. Partea aceasta a dulapului aveam aici jos niște reviste pe care deja am început să le decupez pentru colaje, ca să nu mai îmi ocupe loc, și am hotărât că aici o să pun toate plicurile și toate foliile pe care le am pentru împachetat. Aici am dosare, cartoane pe care le voi folosi în proiectele următoare și materialul acesta de tăiat, și aici au rămas lucrările pe care le-am făcut, blocuri de desen și printuri. În timp ce mutam din lucrurile pe care le-am avut în dressing în dulapul acela din balcon, am găsit acest coș care este din nuiele și care era gol, pur și simplu, și m-am gândit că în el voi pune toate chestiile pe care le am pentru journaling și care le voi muta în cameră, așa că sigur nu o să-mi ajungă, dar voi vedea, pentru că mai am și astfel de cutii pe care le voi folosi pentru a depozita diverse chestii. Să-mi spuneți dacă și voi cumpărați lucruri inutile. O chestie inutilă este
suportul acesta pentru depozitat genți. Eu am un dressing și e total inutil, de care sigur voi scăpa pentru că e de bandadă, dar am unul împachetat. Ce pot face cu el? Aveți idee? Sau folosiți așa ceva și pentru alte scopuri? Chiar n-am nicio idee ce aș putea face cu el. Așa că, dacă nu-l arunc, poate mă lămuriți voi. În acest loc pusesem chestia asta și am descoperit că mi ocupa foarte mult spațiu, așa că, după cum vedeți, am schimbat metoda aceasta de stocare. Ăsta poate o să-l folosesc în dressing sau ceva, o să văd eu, dar clar, aici o să fac destul de multe schimbări. Toate aceste hârtii pe care le am pentru colaje și art journal, care sunt în suluri, le-am pus deocamdată în acest sac. Vor sta pe undeva pe aici. Erau oricum peste tot prin tot atelierul și când voi avea dulapul le voi muta acolo. Aceste cărți mă gândeam să le duc în dulapul acela din casă pe care îl voi face, dar pentru că sunt cărți pe care le-am luat de la expozițiile artiștilor, mă gândesc că vor avea un loc bun aici, așa că o să le țin aici. Am pachetul acesta de hârtie de Xerox și hârtii pe peste tot și am aceste dosare în care au fost hârtii de acuarelă și pe care le-am terminat, iar dosarele mi-au rămas, așa că am două din ele. Mă gândeam să le stochez în ele și să le pun pe undeva pe aici.
Pe birou acesta pe care pictam în atelier aveam chestiile astea, 4 la număr, și le lipisem eu oarecum, dar m-am răzgândit. Aș vrea totuși să acopăr întreagă suprafața și am desfăcut toate chestiile astea și poate o să le folosesc, eu știu, la filmat vreodată la ceva, dar am luat această mușama de la Leroy Merlin și e așa ca un macrame și mă gândeam să o pun pe asta pe acest birou, să vedem cum iese.
zi de aranjat atelierul și cam atât mai am pe pat. După cum vedeți, nu mai sunt foarte multe lucruri, dar sper să termin astăzi, că mâine am de gând să lucrez. Astea două pungi sunt doar pline cu cutii și chestii de depozitat, așa că sper să fac din două una. Mai am conurile de brad, să văd unde le pun, și șervețele. Da, destul de mult oricum. Și chestii de Paște. În sfârșit am reușit să golesc patul. Mi-a mai rămas numai punga aceasta cu tot felul de cutii de depozitare pe care le voi pune în dulapul acela pe care îl voi face dincolo, și aceasta cu tăieturi din ziare. Însă da, de-abia am reușit să termin. După cum ați văzut, am reușit să termin în sfârșit curățenia în atelier și sper că de mâine voi putea intra să pictez. După cum ați văzut, am început să fac această lucrare pentru
sfârșit de an. Sper că puteți vedea că nu știu ce se vede așa rău. Încă mai am de lucru la ea, așa că mâine sper să intru să lucrez ceva. Dar da, o să vă fac un mic tur al atelierului. Mă bucur că am reușit să termin, durează de vreo 3 zile toată chestia asta și foarte greu am mers pentru că sunt foarte multe lucruri. Încă mai am chestii care vor intra în dulapul acela pe care îl voi face pentru jurnale și colaje și ce chestii mai am eu mai micuțe așa. Și din păcate alea vor rămâne în atelier până reușesc să fac dulapul. Mâine o să sun să vedem când este gata și să vină să-mi ia măsurător, să termine tot odată. După cum vedeți, aici este zona în care am depozitat chestiile care vor merge în dulapul acela din cameră. Am și materiale aici, diverse chestii pentru journaling. În partea asta am mărgelele și ațele de cusut. Astea nu știu dacă vor rămâne aici sau vor merge dincolo. Voi vedea în funcție de cât de mult se va umple acel dulap. Biroul pe care deja am pregătit totul pentru filmat. Și sunt foarte bucuroasă că mă reîntorc în sfârșit în atelier. Aici am pus toate culorile și toate ustensilele pentru pictat. Și mai am o parte și pentru făcut mărgele. Acestea încă nu sunt sigură dacă le voi duce dincolo sau nu. Aici la fel. Și sus toate pensulele și creioane. Iar în aceste două locuri am pus caiete, blocuri de desen și lucrări pe care încă le voi face sau le am în lucru. Și după cum vedeți, aici am liber. O să văd dacă o să pun și câteva chestii de journaling pentru moment, dar da. Iar aici mari schimbări nu am făcut. În schimb, am pus sacul acesta cu tot felul de hârtii din acelea pentru împachetat pe care le folosesc în colaje și astea vor intra dincolo, dar deocamdată nu am unde. Și după cum vedeți, am pus chestia asta aici. Mă gândeam că ăsta ar fi un suport bun pentru depozitarea lucrărilor care trebuie uscate sau, de exemplu, dacă lucrez la mai multe lucrări, să le pun să se usuce aici pe rând. Însă nu știu, mă gândeam că aș putea să dau niște găuri și să le pun aici. Încă dezbat. De-aia îl pun aici să vedem întâi dacă îl voi folosi și de-abia apoi voi da găurile aferente. Domnul Panda l-am mutat sus și după cum ați văzut funcționează. Și tot sus am pus și plicurile pe care le voi folosi pentru a face un jurnal. Sper că v-a plăcut acest video și dacă v-a plăcut și vreți să mai vedeți astfel de videoclipuri, dați-mi un like, contează foarte mult pentru promovarea canalului meu. Abonați-vă la canal și noi ne vedem într-un clip următor, pe data viitoare.